Salut toată lumea, eu sunt Gamer Oso și astăzi vom face o serie Survivor cu... Bine, nu-i pe Minecraft, dar... Ba da, sunt pe Minecraft, dar nu acolo. Nu poți Survivor. Păi și pe ce server? Pe ce? Că vin și eu. N-am făcut niciun server, ce ai? Al dracu. Facem un nume single player. Și aici o să se cheme... Al dracu. Gamerul Oso. Gamerul Oso să te numească. Lasă-mă că așa îl cheamă pe Skype. Căutați-l oso.oso. Da, o să aveți Oso de criene. și o să aveți și canalul meu. Adică face și o promovare. Nu, că ce stăm. Deja a făcut-o, nu l-ascultați nume. E mincinos. Băi, nu aveam microfonul pornit, inteligentul. Sezonul 1, o să fie sezonul 1. Da, eu am făcut deja multe episoade față de tine. Tu ești la primul episod, eu sunt la al 7-lea, al 8-lea. Sidui 4. Sidui 4. Și să pună și Oso. Oso-i tu. Nu o să fie pe Nagibams, o să fie pe normal. Dar tu pe ce versiune ești? 7.2. I so fucking genius. Da, uite, de ce-i na... un FPS? Când e la 3, când e la 2, când e la 3, când e la 4. Ce se întâmplă? Ai lag. Lume n-ai calitate. Dacă mă dezamăgește acum Optify, nu ne să vezi ce te bat. Ia uite, acum am numai un FPS, what? Uite, așa e Oso, uite, să-l înțelegeți pe el, e și el, Oso. Ce poate să facă un Oso? Gata, să repară, că trebuie să se genereze în să genereze curul. Gata, uite, merge mai bine, na. Ia mă, la partajare. Lasă-mă cu partajare. Uita-și bonul chat. Ce ai, mă? Oricum, el n-are com premium, nu merită. Ca mine, eu am com premium, mă joc pe Mineplex. Pe Mineplex Bid Battle. Da! Ce pot și eu să fac acum pe bune? Ce mergi așa înăguită că deja mă nevezi? Nu știu, programul tot de filmat e prost. Ce frapsul? Da, e n-am posetănine normal. Fraps? Of. Eu filmez mi-am scos unele set. Uite, merge în 10 FPS-uri. Uite, merge în 10 FPS-uri acum. Da, și mie merge tot la fel, merge și mie tot la fel. Uneori. Da, de-aia înainte filmai cu Camtasia. Eu nu filmam cu Camtasia. Păi ce, că am văzut captuna. Ai văzut-o, dar n-am filmat cu ea. Eu filmam cu Hypercam. Lume, nu-ți instalez că... De căcat e. E de căcat. Nu pot să cred așa. E de căcat rău de tot. E de căcat rău de tot, frate, Hypercam-ul. Dacă vreți să vă apucați de YouTube, să luați și voi un program... Să luați și voi un program, ca asta a vrut să spună Oso, doar că el să bâlbâie. Da. Un program. Zici ce înseamnă program pe limba ta. Ce înseamnă program pe limba lui Oso? Da, și dacă vreți, o să faci o serie de Five Nights at Freddy's. Așa e numele la Skype. 2 și 3. 1 și 2 și 3. Cu mine! Normal. Băi, cu tine să fac seria de Five Nights at Freddy. Că nu pot să joc singur. Că e cam horror jocul. Pe bune, mă? M-ai dezamăgit, Oso. Poți să joci și singur, de fapt. Și dacă vreți și o serie de jocuri horror, să-mi puneți. Outlast, lume Outlast. Mie nu merge bine una, tu merge înăgui, lasă-mă. Lasă-mă naibii.
Vezi că l-am calculator, n-am laptop, deci nu pot să schimb piesele din el. Dacă o să ar fi sincer, Cu ce să fiu sincer? nu știu, spun și așa că post că na. Dacă o să ar fi sincer, Nu cânt acum rap, când filmez. o să este prea fără mine. Bă, te mă fac de căcat. Păi ce, nu ești deja? Sunt. Nu. Am o să te rușină. Bun, acum trebuie să-mi dau adres Camtasia ca să iau și eu program ca lumea de filmat. Pentru să fac tutoriale. Kill. Ce kill? Am dat încă un kill, măi. Tu ce minigame te joci pe serverul ăla care mi-ai zis? Sigur. Adică Survivor Games. Dar Da, noi Survive Game, mai pe românește. Și că hacker. E dracu. Cu hack-ul tău. Cu tot. cu tot. Oh, Doamne, așa sunt oamenii ăștia care abia știu să joace Minecraft. Au și să facă... Bă, da, dă-te încolo de post. Că dacă nu era postul, mai ziceam și eu că na. Tango! Deci o să-i facem acasă episodul ăsta și imediat trebuie să încheiem episodul. Azi, băi. Trebuia să-mi bag programul în bană. De filmat. Nu-mi cabă să ne ajungă. Deci să bău Da. Bă, tu ai ieșit? Nu. E așa. Deci se concentrează acum la Survivor Games. Da. Și să vezi cât o să dau în an dat, numai să vezi. Numai să vezi cât o să dau în an dat, numai să vezi. Că nu editez, că n-am fost deranjat. Yes! Ce? Am câștigat. Bă, dăm și mie serverul să jucăm multiplayer. Multiplayer, da, multiplayer. Multiplayer, jucăm multiplayer. Ce legităm, doar adaugă server și dăm și mie IP-ul. Să dăm acum, nenea. Ia că așteaptă abonații. Păi mi-a dai tu. Deci uite-te și tu cât merge meniul 20 FPS-uri. Da, și ce vrei de la mine, omule? Da, în 30. Ba, dă-i IP-ul că așteaptă abonații și pun și pauză degeaba. Adică, stai puțin. Ia-l. Da, mersi. Dar oricum trebuie să mă legitez, deci trebuie să închei episodul imediat. Și tot atât mai filmăm unul. Nu, bă. Filmăm să glumă. Da, nu-i bun. Nu-i bun pe dracu. Păi uite, să te uiți pe editare, că n-am băgat. Ia mă, ia. Ia, și ca atâta nume cu acest episod. Ia uite-te la mine la partajare. Ia. Dați o secundă. Ha? Merge, dar poate la mine nu merge, na. Nu merge. Ca atâta cu acest episod. Pa!